Aproape că totul în lumea noastră a devenit de vânzare și de cumpărare. Suntem într-o lume în care totul se vinde, să cumpără. Dar știți ce nu se poate cumpăra? Mântuirea. Mântuirea nu se ia prin bani. Mântuirea este darul lui Dumnezeu, că spune Sfântul Pavel Efesenilor, prin har ați fost mântuiți și aceasta nu e de la voi, ci e darul lui Dumnezeu. Mântuirea nu se ia cu bani. Poți să ai toți banii lumii. Cum spune că odată un om, el era așa de lacom de bani, nu ținea cont, n-avea milă de nimic și a spus copiilor săi, dragii mei, eu vă spun că în fața banului și Dumnezeu cedează. În fața banului se deschide orice ușă, aici, pe lumea asta, uneori, nu chiar toate. Și a spus, uite care e treaba, vă dau bani, vă dau avere, vă dau tot ce vreți, dar la moarte eu pun un legământ pentru voi. Când voi muri, să încăptușiți sicriul cu bani. Că acolo când voi ajunge cu banii, să vedeți că și Sfântul Petru îmi deschide ușa raiului. Și așa au făcut. A venit vremea, a plecat, i-au pus acolo un sicriu de toate, inclusiv ce spusese el, bani, și ajunge în fața ușilor raiului. Și Sfântul Petru spune, ce vrei? Să merg în rai. Păi da, dar aici nu se intră decât prin sângele Domnului. Dar eu am bani, Sfinte Petre. Da, scoate banii. Bagă mâna într-un buzunar, nimic. În ălalt, mai nimic. Și dar le-am zis, n-a ajuns nimic aici. Uite, ăștia mi-au pus banii. Caută la piept, bagă mai jos, așa, o monedă, cum erau alea de 25 de bani. Și păi doar atât a ajuns aici? Și doar atât. Păi și asta cum a ajuns aici? Că acolo readucem aminte toate, să știți, după ce plecăm de aici, nu mai mi-aduc aminte. Totul devine limpede. Ce să vă spun ce s-a întâmplat. M-am dus la pâine. Cei care suntem mai din perioada de până în 89 știm cum se mergea la pâine, cu coadă. Și zice, în fața mea niște bătrâne. Am băgat mâna în buzunar să pregătesc banii pentru pâine și mi-a căzut o monedă de 25 de bani. Și o bătrână din spatele meu s-a plecat și bă, da proste, maică. Și a băgat-o. Zice, aș fi luat, nu-i lăsam nici pe ea, dar mi-era rușine că erau pe acolo toți, zice, mă văd, ăștia râd de mine. Și atunci zice, să fie primit. Ăștia au ajuns aici, restul n-a ajuns nimic. Vedeți, feriți-vă de orice lăcomie de bani. Și o să vă citesc la sfârșit adevăratele comori care ajung în cerul cu noi. Banii pot deveni comori, dar depinde cum îi folosim, că ei sunt energii, este muncă. Dar dacă nu îi folosești cum trebuie, s-ar putea să devină o sândă.